să spună câteva cuvinte și apoi, dacă aveți ceva întrebări, vă rugăm să-i readresați. Da, în primul rând, despre joc, cred că a fost o victorie meritată. Este o diferență, totuși, între Liga 1 și Liga 3. Pe de altă parte, trebuie să recunosc că am văzut jucători interesanți. Știu ce se întâmplă aici la Cugir, pentru că avem o relație de prietenie cu conducătorii de aici. Anul trecut am avut doi jucători împrumutați aici. Chiar mă întrebam cu președintele de aici ce se întâmplă, că nu se merge mai sus, pentru că aveți condiții de Liga 1. Și înseamnă că aici sunt oameni serioși și fotbalul trebuie să crească ușor, ușor. Mă bucur că spectatorii au fost o echipă de Liga 1, pentru că aici vorbim despre un oraș cu tradiție foarte bună în fotbal. Am avut doi colegi, pe Grațian Moldovan și pe fratele meu, colegi de echipă, pe Iulică. Din păcate am spus că ei sunt plecați afară mea și plăcut mare plăcere să mă întâlnesc cu ei. Dar, pe de altă parte, suporterii au venit, au avut un spectacol de calitate, terenul a ținut destul de bine. Și aștept să revin cu plăcere la Cugir, pentru că văd că aici oamenii chiar iubesc fotbalul și sunt oameni serioși. Dacă aveți întrebări... Vă rog puteți să comentați cum vedeți dumneavoastră procedează de 10% pentru orice vedeți. O măsură populistă, o măsură luată ca să mai arătăm că facem și noi ceva. Nu știu dacă vor beneficia 3-4 cluburi din România de această măsură. Problema este alta. Problema este că trebuie făcută o presiune constantă pe factorii de decizie din fiecare oraș pentru a face ceva pentru centre de copii și juniori. Și aici nu vorbim numai de fotbal, ci vorbim de sport în general. Eu cred că ar trebui ca oamenii din sport să se implice mai mult în ceea ce înseamnă relațiile interumane cu factorii de decizie. Nu numai la fotbal, repet, pentru că aici vorbim și de handbal, volei, basket, pentru că sportul, dacă nu se va face acest lucru, din păcate, cred că va